ta preferată? Preferată este cursul, de fapt. Cursul păcălit de vorbe. Îți place această poveste? Da. Ce te-a impresionat de ele? Nu m-a impresionat cursul păcălitul ăsta de vorbe, s-a lăsat păcălit. Hai, trebuie să fetiță. Care este bucata ta preferată? Care te-a impresionat cel mai mult? Personajul meu preferat care m-a impresionat a fost Edul cel Mic. De ce îți place Edul cel Mic? E cel mai cu minte, nu? Da, și pentru că a fost foarte deștept și le-a zis fraților, pentru că asta nu este vocea mamei. Ai văzut și piesa la teatru? Da. Cum te numești? Și de la ce școală ești? Școala numărul 10. Tu de la ce școală ești? De tot școala și numărul 10 suntem colegi. Cum te cheamă pe tine? Mă numesc Canda. Și care e păpușa ta preferată? Păpușa mea preferată este albă ca zăpada. De ce îți place acest personaj? Mie îmi place acest personaj pentru că avea grijă de casa piticilor, era harnic. Mergi la teatru de obicei? Da, merg cu părinții, mai mergem și cu doamna învățătoare. Ce spectacol ai văzut ultima dată la Teatrul de Păpuși? Capra cu 3 iezi. Alba ca zăpada care ți-a plăcut aici ai văzut? Sau n-a fost? Nu știu, nu? Nu știu dacă ultimul spectacol care și l-a mai impresionat foarte mult a fost Starea în bucate. Bravo! Erau 3 fete și 2 erau mai rele, care mințeau. Ți-a plăcut, nu? Și ai citit și cartea sau doar ai fost la teatru, da? Și ți-a plăcut. Și ce ți-a plăcut mai mult, cartea sau teatru? Eu aș zice că cartea, pentru că atunci când citești o carte îți poți crea singură imagine. Bravo! Mulțumim tare mult!